Dăm un pupic. Sigur. In park. At the park. Hi, this is Mihnea. Welcome to Romanian Hub, the ultimate Romanian language learning portal. As you can see, I'm at the park here in Beijing. It is actually one of the most beautiful and one of the biggest parks in Beijing, called Olympic Forest Park. In this video lesson, I will teach you 10 expressions and sentences you can use while you are at the park. Basically, 10 things you can do at the park in Romanian. Hai să începem! Let's start! Miroase florile. Miros frumos. Instalează-ți cortul și stai la plajă. Nu-ți uita căciula. Plimbă-te în natură. Watch the tree. Oh! Iubește natura. Uită-te la reflexia ta în lac. Lacul este limpede. Stai pe o bancă și uită-te la oamenii care trec prin fața ta. Mergem la o plimbare. Cumpără o înghețată. Te va răcori. E foarte bună. Îmi place înghețate de ciocolată. That was supposed to be îmi place înghețata de ciocolată. Give me a bite. Și mie. Pune un cerceaf pe jos pe iarbă și relaxează-te. Este o zi foarte frumoasă. Citește o carte, o revistă sau ziarul. Dăm un pupic. Sigur. Adu niște mâncare pentru un picnic. Avem doar o portocală. Fă niște exerciții. Fă niște flotări. Eu mă odihnesc. Sunt obosită. Trăiește viața din plin. Vă urez noroc! If you enjoyed this video, consider supporting me with a like and a subscribe. Also, if you can spare $1, consider supporting me on my Patreon page. Thank you. Until next time, ciao. This is Mihnea, signing off from Beijing.